Bună, dragii mei, stai să verific. Bun, am verificat. Bun, dragii mei, tocmai vom spune. Yes! Off. Say hello to YouTube. Ok, mi-am schimbat numele și mi-am schimbat și caracterul. Așa vom rămâne. Deci ori vom fi așa, ori vom fi cu... Ori vom fi cu asta, înțelegeți? Ori asta, ori asta. Așa. Say hello to YouTube. Hello. Faceți cu mâna. Faceți ceau la alb / salt, adică eu le spun pe culoare pentru că originalitate. Saying that you're a YouTuber. What? Like bad tag. So be careful. Yes. Through that. Raisa, iară pe jos. Care nu am trecut prin chestia așa. Ok. Toți puteți. M-am întors. It's right start. Ok, dar nu știu cine să fie ăsta sau ăsta la altă, adică verde sau... Da, și asta se întâmplă. Verde pare mai calm, deci îl voi vota pe roșu. Not far red. Yes. Perichi, cât curai? Bă! What you doing here, man? Dorian, spune ceau la comunitate. Spune ceau. Ciao. Mai spune odată ceau. Spune ceau. Ciao. Vă salută Dorian. Da, la început e greu să fii YouTuber. Pentru că cei din jurul tău nu poți să te crezi și chiar fac asta și vorbesc urât despre tine și își bag joc sau glumesc despre tine și asta este destul de enervant pentru mine și eu am trecut prin asta, vă zic eu din experiență. Eu unul am trecut prin chestia asta. Dar acum tot e ok, nu mai... Ok, stai că vreau să ies pentru asta, fac ca să intru, joc câteva meciuri până mă fac de asta impostor. Ciao. Ok, n-am avut șansă. Stai aici, Dorian.
că se aude. Se aude, nu? Ce? Da, se aude, da. Hai să ne facem task-urile rapid, că suntem în urgență. Bine? Oh my god. This is him. Oh my god. Yes. Dai Pac. acolo friazarea. Să vedeți ce trist. Deci, data trecută, nu cred că s-a auzit, dar am plâns în hohote când m-am urât ăla. Și e atât de trist să-l vedeți cât de... Și așa că speriat stă bine, m-am obișnuit. Vreau să-l votez pe Tupac! No one was rejected at the time. Uitați-l! Uitați-vă la el. Ce aveți? Dați să beau niște apă. Pac. Tupac. And we lose. Dacă v-a zis clar că Tupac era impostorul. Voi de ce? Nu l-ați ascultat. Ok, rămânem ore. Lichi, aici să te rog. Deci m-am săturat. Dați-mă impostor pentru video odată. Sola! Ce e Baio, Raisa? Ia, aici Sola. Sola! Ai grijă tu de Dorian? Nu. Atunci dă-l aici! Păi acolo. Nu e aici. E acolo la toamnă. Te bat, Raisa. Păi, dragii mei, nu am reușit să fiu impostor. Am jucat câteva meciuri bune, dar ne sperăm mai băgăm câteva meciuri și sperăm. Hai să vă arăt la ce mă uit eu, la chestii de astea. Nice. Bă, stai, ho. Înapoi la joc. Stai departe. Verificăm dacă e cineva aici. Deci verificăm. Nici aici, nici aici. Load. Nothing. Upset. That's upsetting. If that it was really kind of... Stai, de ce vorbesc în engleză când canalul meu e de români? Da, do that. White sauce. You. White sauce. White sauce, why? Dacă face el trucul ăla cu self-report-ul, știi cum să joace. Domnul!
Bravo, bă, băiete! Te-ai descurcat foarte bine. Ok, mersi. Calencaca. Hai să ne... Hai, voi uita și voi împreună cu mine. Nu știu ce-au avut. Thing 2. Așa. Stați și voi și uitați cum. Nice job, Cal. I like this. Stay on edge. That's some pretty abusive testing there. Everything's still tight. Everything's still sharp. Nice job. Thank you. Yeah, Hulk smash. Good pet, sir. I love you. Thank you. Thanks, I guess. Thanks. LOL. Este, bă! În sfârșit! Hai să vă arăt perfecțiunea mea. Facem rapid un sabot. Rapid sabot. Așa. Rapid. Căcat. Hai să vedem dacă pot să joc pe asta. Kill. Hai să... Bă, sperați